Nu este egoist să te gândești la tine atâta timp cât avem o viață atât de scurtă, trebuie să mai și trăim și pentru noi, nu numai pentru alții. Este bine să-ți faci timp, să te gândești, să faci un bine și celorlalți, dar în același timp este foarte indicat să vă mai gândiți și la dumneavoastră. Ăsta e motivul. Viața este scurtă și nu mai avem șansa. Era chiar un film unde cineva retrăia chestiile de la început, adică a doua zi când se trezea era aceeași zi și o lua de la capăt și avea șansa să schimbe ceva. Ei, ori noi nu avem asta, deci noi trăim o singură viață care este din păcate la unii mai scurtă, la alții mai lungă, dar este important cum ne trăim aceste clipe, pentru că oricum ar fi, chiar dacă este mai lungă, tot scurtă este, pentru că trece repede. Despre asta e vorba. Zi minunată vă doresc!